Ce se întâmplă? A trecut fulgerător. Ce este acest sunet? Toată asta este energia lui Goku. Este atât de strălucitor. Arată așa uimitor. Ce s-a întâmplat? Da, așa e. Son Goku. Această definiție și această căldură pe care ai construit-o ca să mă învingi. Cred că trebuie să răspund. Nu-mi vine să cred cât de intens a devenit de Jiren. Și această putere zdrobitoare. Nu-mi vine să cred. În orice caz, nu contează atâta timp cât câștigi. Câștigă odată pentru totdeauna cu puterea ta absolut de incredibilă. Fă-o, Jiren, învinge-l pe Son Goku. Acesta este sfârșitul. Goku a devenit extrem de uimitor. Super uimitor. Într-adevăr, a devenit extrem de super. Wish. Da. Goku în sfârșit a reușit. Da. Sincer, ce tip incredibil. Această formă, această strălucire. Aceasta este într-adevăr completul Ultra Instinct.